Declarațiile martorilor. Copchilașul. Începu audierea martorilor. Cred însă că nu mai are rost să facem o expunere atât de amănunțită ca până acum. De pildă, nu mai e nevoie, credem, să cităm formula prin care Nicolae Parfenovici avea grijă să atragă atenția fiecăruia dintre ei că e dator să declare adevărul și numai adevărul, cu mâna pe conștiință, și că mai târziu va trebui să repete aceleași declarații sub prestare de jurământ. De asemenea, e inutil să mai arătăm că fiecărui martor în parte îi se cerea să semneze procesul verbal, cuprinzând declarația respectivă și multe altele încă. Vom aminti numai că punctul principal în jurul căruia gravitau întrebările anchetatorilor erau cele 3.000 de ruble, mai precis dacă prima dată, adică în urmă cu o lună, când venise să chefuiască la Mocroe, Dmitri Feodorovici cheltuise 3.000 în cap sau numai 1.500 și câți bani avusese asupra lui în ajun, 3.000 sau 1.500. Din păcate, toate mărturiile erau împotriva lui Mitea, nici una nu pleda în favoarea lui. Ba, câteva dintre ele scoaseră chiar la iveală fapte noi și surprinzătoare, care infirmau cu totul declarațiile lui. Primul căruia îi se luă interogatoriul fu Trifon Borisăci. Șangiul se prezentă în fața anchetatorilor fără niciun pic de teamă, dimpotrivă cu o mutră aspră pe care se citea cea mai aprigă indignare împotriva acuzatului, așa încât fiecare lucru spus de el părea nespus de vrednic și de incontestabil prestigiu. Vorbea laconic, rezervat, așteptând să-i se pună întrebările, la care răspundea precis și după o matură chibzuință. Dârz și fără nicio șovăială, jupânul declară că inculpatul cheltuise înainte cu o lună cel puțin 3.000 de ruble și că toți mujicii care au fost de față sunt martori că, într-adevăr, Dmitri Feodorovici a spus cu gura lui suma asta. Numai la țigănci câte parale a lepădat. Ele singure i-au păpat 1.000.000, dacă nu și mai bine. Cred că nu le-am dat nici 500, rectifică posomorât Mitea. Păcat că eram beat și n-am mai apucat să-i număr. De astă dată, Mitea ședea retras cu spatele spre draperie și asculta mohorât declarațiile cu o figură tristă și obosită, ca și când s-ar fi gândit. N-aveți decât să spuneți ce poftiți, pentru mine e tot una. Ba, le-ați dat peste 1.000, Mitri Feodorovici, îl înfruntă hotărât Trifon Borisăci. Uite, așa aruncați banii, cu ghiotura, în vânt, și ele se repezeau să-i culeagă de pe jos. Te pui cu țiganii, prăsilă de geambași și de hoți, umblă numai după ciordeală. Dacă nu i-ar fi luat la goană lumea de pe aici, poate că ar fi venit acum să spună cu cât s-au procopsit în noaptea aceea. Chiar eu cu ochii mei am văzut bani în mâna dumneavoastră. De numărat, cei drept nu i-am numărat, fiindcă nu m-ați lăsat, dar, așa, după ochi, pun capul jos că erau mai mult de 1.500. De unde 1.500? Am mai văzut doar bănet în viața mea și pot să-mi dau seama. Cât privește suma cu care Mitea venise în ajun, Trifon Borisăci declară că Dmitri Feodorovici îi dăduse de știre îndată ce coborâse din trăsură, cum că ar fi venit cu încă 3.000. Chiar așa să fie, Trifon Borisăci, încercă să obiecteze Mitea. Ți-am spus eu cu precizie că am venit cu 3.000? Ați spus, Dmitri Feodorovici, chiar așa ați spus? Era și Andrei de față. Uitați, Andrei e aici, n-a plecat încă, puteți să-l chemați. Și pe urmă, dincolo în salon, când ați cinstit fetele din cor, n-ați strigat dumneavoastră că o să lăsați aici a 6-a miișoară cu celelalte, adică după câte am înțeles. Au auzit și Stepan și Semeon, chiar și Piotr Fomici Kalganov, că doar era lângă dumneavoastră. Poate își mai aduce aminte. Declarația în legătură cu cea de-a 6-a mie își făcu efectul asupra anchetatorilor. Le plăcuse formula. 3 și 3, prin urmare 6, 3.000 atunci și încă 3.000, acum în total 6. Era cât se poate de clar. Fură apoi interogați rând pe rând mujicii la care se referise Trifon Borisăci, Stepan, Semeon, surugiul Andrei și la urmă Piotr Fomici Kalganov. Primii doi, împreună cu surugiul, confirmară fără nicio ezitare declarația lui Trifon Borisăci. În plus, înregistrară cu toată atenția destăinuirile lui Andrei în legătură cu discuția pe care o avusese cu Mitea pe drum și mai ales întrebarea acestuia:
unde crede că o să ajungă dumnealui Dmitri Feodorovici, în cer sau în iad, și dacă va avea sau nu parte de iertare pe lumea cealaltă. Psihologul Ipolit Chirilovici ascultă declarația cu un zâmbet subțire, propunând ca și această declarație cu privire la soarta pe care Dmitri Feodorovici se gândea să o aibă după moarte să fie atașată la dosar. Chemat la rândul său de anchetatori, Kalganov intră în odaie cu o mutră plictisită și răspunse la întrebări îmbufnat și năzuros, adresându-se deopotrivă procurorului și lui Nicolae Parfenovici, ca și când atunci ar fi văzut pentru prima oară în viața lui, deși se cunoșteau destul de bine și se vedeau aproape zilnic. Începu prin a spune că el nu știe și nici nu vrea să știe nimic. Confirmă că auzise despre a 6-a mie și că în momentul acela se afla într-adevăr lângă Mitea. La întrebarea câți bani avea după părerea sa inculpatul, răspunse că habar n-are, stăruind în schimb asupra faptului că polonezii jucaseră cu cărți măsluite. Adeverit de asemenea la insistențele anchetatorilor că după ce polonezii fuseseră expediați din odaie, se produsese un reviriment în relațiile dintre Mitea și Agrafena Alexandrovna, care îi mărturisise acestuia că îl iubește. Vorbi respectos și cu mult tact despre Agrafena Alexandrovna, ca și cum ar fi fost o doamnă din lumea mare, fără să-și permită o singură dată să-i spună pe nume, Grușenca. Cu toată aversiunea lui manifestată de a da orice fel de declarații, Ipolit Chirilovici îl descusu vreme îndelungată și datorită lui reuși să cunoască mai amănunțit romanul pe care îl trăise Mitea în noaptea aceea. Martorul primi în sfârșit permisiunea să plece și ieși fără să-și ascundă indignarea. Venise rândul polonezilor să fie anchetați. Aceștia se culcaseră de cu seară în odăița unde stăteau încuiați, dar nu putuseră să închidă ochii toată noaptea și în momentul când autoritățile sosiseră la fața locului, se îmbrăcaseră numai decât și strânseseră lucrurile la iuțeală, bănuind că vor fi interogați și ei. Intrară amândoi foarte țanțoși, deși cu oarecare teamă, în odaie. Cel mai marcant dintre ei, adică mărunțelul, era funcționar de categoria a 12-a în disponibilitate, avusese un post de veterinar în Siberia și se numea Musjalovici. Pan Vrublevski era liber profesionist, în speță dentist. Răspunzând la întrebările anchetatorilor, și unul și altul se adresau lui Mihail Makarovici, deși acesta ședea deoparte. În naivitatea lor îl socoteau mai mare decât ceilalți în grad și deci personajul cel mai important dintre toți cei de față. Tot timpul nu-l mai scoteau din pan colonel. Numai după ce Mihail Makarovici le atrase atenția în câteva rânduri, se dumiriră că declarațiile trebuiau adresate lui Nicolae Parfenovici. Vorbeau destul de curent rusește, în afară de unele cuvinte pe care le rosteau stâlcit. Pan Musjalovici pomeni despre relațiile lui din trecut și din prezent cu Grușenca, cu atâta pasiune și cu ifose, că reuși să-l scoată din sărite pe Mitea, care se burzului la el, răgnind că nu permite unui ticălos să se exprime așa despre dânsa de față cu el. Pan Musjalovici se simți grozav de ofensat la cuvântul ticălos, cerând să fie consemnat în procesul verbal. Mitea clocotea de mânie. Da, ticălos, ticălos, puteți să scrieți ce vreți în procesul verbal, puțin îmi pasă, eu tot ticălos am să-i spun, strigă el. Nicolae Parfenovici, deși nu uită să treacă în procesul verbal cuvântul incriminat, dădu totuși dovadă cu prilejul acestui incident de un tact într-adevăr remarcabil. Îl admonestă cu severitate pe Mitea, dar în același timp renunță să mai insiste asupra laturii romantice a cazului anchetat, intrând imediat în miezul problemei, iar declarațiile celor doi pani avură darul să suscite în cel mai înalt grad interesul anchetatorilor printr-un fapt deosebit de important, și anume tentativa lui Mitea de a-l mitui pe Pan Musjalovici, oferindu-i 3.000 de ruble ca să-și ia tălpășița. 700 era gata să îi le înmâneze pe loc, urmând să-i achite restul, adică 2300 de ruble, mâine dimineață în oraș. Își dăduse cuvântul de onoare că la Mocroe nu ajunsese cu atâția bani,
dar că avea suma întreagă depozitată undeva în oraș. Luat prin surprindere, Mitea declară ritos în primul moment că nu-i promisese să-i dea banii chiar a doua zi, dar cum Vrublevski confirmă la rândul său declarația lui Pan Musjalovici, după ce se gândi puțin, Mitea recunoscu încruntat că probabil așa se întâmplase, cum spuneau ei, dar că în momentul când făcuse această promisiune era cu capul în nori. Procurorul primi declarația cu brațele deschise. Pentru acuzare era limpede acum. De altfel, la concluzia asta se și ajunse mai târziu, că jumătate sau o parte din bani se aflau probabil ascunși undeva în oraș, dacă nu chiar la Mocroie. În felul acesta se lămurea și o împrejurare oarecum derutantă pentru anchetatori și care, cu toate că de minimă importanță, pledase până atunci în favoarea acuzatului, anume faptul că Mitea nu avea asupra lui decât 800 de ruble. Acum și acest unic sprijin se prăbușise. La întrebarea procurorului de unde se bizuia să facă rost de cele 2300 de ruble ca să îi le plătească polonezului, din moment ce declarase că nu avusese la el decât 1500, cu toate că îl asigurase formal pe cuvânt de onoare că o să-i achite toată suma, Mitea răspunse că voia să-i ofere poleacului, în locul banilor făgăduiți, concesiunea cu acte în regulă a drepturilor lui asupra satului Cermașnea, tranzacție pe care o propusese mai înainte lui Samsonov și doamnei Hohlakova. Procurorul întâmpină cu un zâmbet acest subterfugiu naiv. Și dumneata crezi că el ar fi acceptat să intre în posesia acestor drepturi în loc să primească în mână 2300 de ruble bani gheață? Ar fi acceptat, sunt convins că ar fi acceptat, se însufleți Mitea. Gândiți-vă, nu mai era o chestiune de 2000 de ruble, ci de 4, dacă nu chiar de 6000 pe care îi putea scoate foarte ușor. Ar fi pus imediat în mișcare o droaie de avocăței și cârciogari, poleaci și ovrei și i-ar fi smuls până la urmă bătrânului nu numai 3000, ci ar fi luat toată Cermașnea ca din palmă. Cum era și de așteptat, declarațiile lui Pan Musjalovici fură consemnate pe loc, aproape cuvânt cu cuvânt, în procesul verbal, după care panii avură voie să plece. Nu se pomeni un singur cuvânt în timpul interogatoriului despre faptul că trișaseră la cărți. Nicolae Parfenovici le era prea îndatorat și nu voia să-i mai plictisească pentru niște bagatele, cu atât mai mult cu cât probabil nu fusese la mijloc decât o răfuială între jucători în stare de ebrietate. Că doar se băuse din gros și se făcuse destulă zarvă în noaptea aceea, așa încât banii, adică cele 200 de ruble, rămaseră definitiv în buzunarul lor. În continuare îl chemară pe Maximov. Bătrânul moșier intră timid și se apropie cu pași mărunței de anchetatori, descumpănit și peste măsură de abătut. Tot timpul interogatoriului rămăsese jos cu Grușenca, ședea lângă ea tăcut, doar din când în când începea să bocească și tot ștergea ochișorii cu batista lui în pătrățele, povestea mai târziu Mihail Makarovici. Grușenca căuta să-l liniștească și să-l îmbărbăteze. Cu lacrimi în ochi, bătrânelul mărturisi din capul locului păcatul de care se făcuse vinovat, luând cu împrumut de la Dmitri Feodorovici 10 ruble. Bat-o vină de sărăcie pe care era gata să le restituie. La întrebarea bruscă a lui Nicolae Parfenovici dacă putea să aprecieze cam ce sumă avea asupra lui Dmitri Feodorovici, fiind cel mai în măsură atunci când îi scosese din buzunar să-i împrumute 10 ruble, Maximov răspunse categoric 20.000. Ai văzut vreodată în viața dumitale 20.000 de ruble? Îl întrebă zâmbind Nicolae Parfenovici. Am văzut, dar nu 20, ci doar 7. I-am văzut când nevastă mea a ipotecat moșia. Mi-a arătat numai așa, de la distanță, ca să-mi facă în necaz. Erau numai sute, un teanc cam atâta. Și Dmitri Feodorovici avea tot așa, numai hârtii de 100. Nu-i mai cerură alte lămuriri. Sosise în sfârșit rândul Grușencăi.
Anchetatorii se gândeau firește cu oarecare teamă la efectul pe care venirea ei ar putea să-l aibă asupra inculpatului și Nicolae Parfenovici îi adresă chiar câteva cuvinte, sfătuindu-l să fie cu minte și să stea liniștit. Drept răspuns, Mitea se mulțumi să pună capul în piept, vrând astfel să arate că nu va provoca nicio scenă. Grușenca veni însoțită chiar de Mihail Makarovici în persoană. Intră înăuntru cu o figură sobră, adumbrită de tristețe, dar aproape calmă, și se așeză încet pe un scaun, când Nicolae Parfenovici o pofti cu un gest să ia loc în fața lui. Era foarte palidă și probabil că o luase cu frig pentru că se zgribulise, înfășurându-se mereu în șalul ei negru de toată splendoarea. Avea într-adevăr frisoane ușoare, preludiul îndelungatei boli de care avea să zacă după iureșul acelei nopți. Sobrietatea ei, privirea deschisă și gravă, gesturile cumpănite, făcură asupra tuturor o impresie favorabilă. Mult nu lipsea ca Nicolae Parfenovici să se amorezeze de ea. El însuși mărturisi mai apoi, nu mai știu în ce împrejurare, că abia în momentul acela își dăduse seama cât era de frumoasă femeia asta, pe care, deși o mai văzuse și altă dată, o socotise până atunci un fel de hetairă de provincie. Știe într-adevăr să se poarte ca o doamnă din lumea mare, declară el entuziasmat într-un cer de cucoane. Aprecierea lui fu primită cu indignare și atrase pe loc epitetul de ștrengar, de care se simți teribil de măgulit. Intrând în odaie, Grușenca își aruncă ochii întreagăt spre Mitea. Acesta se uită la ea îngrijorat, dar văzând-o cum arăta, se liniști. După întrebările introductive și recomandările de rigoare, Nicolae Parfenovici, bâlbâindu-se ușor, dar în același timp cu o politețe desăvârșită, o întrebă: în ce relații sunteți cu porucicul în rezervă Dmitri Feodorovici Karamazov? Grușenca răspunse cu glas scăzut, dar ferm: e un cunoscut de-al meu și l-am primit la mine în casă în ultima lună ca pe un cunoscut. La întrebările indiscrete ce urmară, nu se sfii să mărturisească deschis că, deși îi plăcea câteodată, nu fusese totuși îndrăgostită, căutase numai să-l prindă în mreje de vicleană și păcătoasă ce sunt, la fel cum făcuse și cu moșneagul acela. Își dăduse seama de la început că Mitea era teribil de gelos pe Feodor Pavlovici, ca pe toată lumea de altfel, dar gelozia lui îi se părea amuzantă, atâta tot. Nici prin gând nu-i trecuse vreodată să se ducă la Feodor Pavlovici acasă. Îl ațățase doar așa în bătaie de joc. Numai de ei nu mi-ardea mie luna asta. La altcineva mă gândeam eu și l-așteptam să vină, un om care era foarte vinovat față de mine. Dar cred, încheie ea, că astea sunt lucruri care mă privesc numai pe mine. Nu văd de ce v-ar interesa pe dumneavoastră și de ce trebuie să vă răspund. Nicolae Parfenovici se supuse dorințelor ei și nu mai stăruia asupra laturii sentimentale pentru a se ocupa de probleme mai serioase, punându-i adică și ei întrebarea referitoare la cele 3000 de ruble. Grușenca confirmă că, într-adevăr, în urmă cu o lună la Mocroie, Mitea cheltuise exact suma respectivă, cu toate că dânsa cei drept nu numărase banii, dar auzise din gura lui Dmitri Feodorovici că făcuse praf cu ocazia aceea 3000 de ruble în cap. V-a spus-o în particular sau mai era cineva de față? Sau poate că l-ați auzit numai vorbind cu altcineva despre asta în prezența dumneavoastră? O luă repede procurorul. Grușenca declară că îi spusese același lucru de față cu alții, ca și între patru ochi, și că îl auzise de asemenea vorbind și cu altă lume. L-ați auzit o singură dată sau de mai multe ori? Insistă procurorul, la care Grușenca răspunse că da, îl auzise de câteva ori pomenind despre parale. Ipolit Chirilovici se arătă extrem de mulțumit de această declarație. În continuare se dovedi că Grușenca știa de proveniența banilor și că într-adevăr Dmitri Feodorovici îi luase de la Caterina Ivanovna. Poate ați auzit cumva întâmplător că totuși suma pe care a cheltuit-o atunci ar fi fost mai mică de 3000 de ruble și că ar fi păstrat o parte din bani? Nu, așa ceva n-am auzit, declară Grușenca. Dimpotrivă, așa cum reieșea din lămuririle ei, i-ar fi mărturisit în repetate rânduri în ultimele luni că rămăsese lefter de tot.
Tot aștepta să-i dea ceva taică-său, încheie Grușenca. Nu vă aduceți aminte să fi spus vreodată în prezența dumneavoastră, așa, întreagăt sau într-un moment de enervare, o întrebă brusc Nicolae Parfenovici, care avea intenția să atenteze la viața tatălui său? Din păcate, da, a spus și asta, oftă Grușenca. O singură dată sau de mai multe ori? De câteva ori, când era furios. Și ați fost convinsă că o să își ducă intenția la îndeplinire? Nu, niciodată, răspunse ea apăsat. Îl știam un om cum se cade și aveam toată încrederea în el. Domnilor, dați-mi voie, interveni deodată Mitea. Dați-mi voie, vă rog, să-i spun Agrafenei Alexandrovna un singur cuvânt, aici, de față cu dumneavoastră. Poftim, se învoi Nicolae Parfenovici. Mitea se ridică pe jumătate de pe scaun. Agrafena Alexandrovna, ce-ți spun acum e sfânt, martor mi-e Dumnezeu, nu sunt vinovat de moartea tatălui meu. Făcând această invocație, se așeză la loc. La rândul său, Grușenca se sculă în picioare și se înclină cu evlavie cu fața la icoane. Slavă ție, Doamne, rosti ea cu fervoare și fără să se mai așeze, adăugă, întorcându-se către Nicolae Parfenovici. Așa că nu mai încape nicio îndoială, puteți să-l credeți pe cuvânt. Îl cunosc, e în stare să înșire mai știu eu ce năzbâtii doar așa ca să glumească sau din încăpățânare, dar pentru nimic în lume nu și-ar călca pe conștiință. Nu, fiți sigur că nu este el omul care să mintă. N-a spus decât adevărul, vă puteți bizui pe cuvântul lui. Îți mulțumesc că mi-ai dat curaj, Agrafena Alexandrovna, șopti cu voce tremurătoare Mitea. Interogată în legătură cu banii pe care i-a avusese asupra lui în ajun, Grușenca mărturisi că nu știa câți vor fi fost, dar că l-auzise repetând de câteva ori în gura mare că venise cu 3000 de ruble. Cât privește sursa de unde și-i procurase, Mitea îi destăinuise numai ei că i-ar fi furat de la Caterina Ivanovna, drept care ea îl asigurase că nici nu poate fi vorba de un furt și că trebuie să îi restituie neapărat chiar a doua zi. Procurorul ținu să afle cu tot din adinsul care bani zicea inculpatul că i-ar fi furat de la Caterina Ivanovna, cei din ajun sau suma de 3000 de ruble cheltuită în urmă cu o lună, și martora preciză că Mitea se referise la banii de acum o lună, cel puțin așa înțelesese ea. Cu aceasta, interogatoriul luă sfârșit și Grușenca ceru voie să se retragă. Nicolae Parfenovici îi aduse la cunoștință că poate să plece imediat spre oraș și întrebă într-o doară dacă i-ar putea fi cu ceva de folos, de pildă să-i pună la dispoziție niște cai sau dacă dorește cumva să o conducă el. Ar fi dispus. Vă mulțumesc cu plecăciune, îi răspunse Grușenca înclinându-se. Mă întorc cu bătrânul acela, cu moșierul. Îl iau cu mine în trăsură, dar până atunci aș vrea să-mi dați voie, dacă se poate, să aștept jos. Vreau să știu ce ați hotărât cu Dimitri Fiodorovici. Ieși apoi pe ușă. Mitea era calm, părea chiar mai întremat sufletește, dar numai pentru un moment. Cu cât timpul trecea, o sfârșeală ciudată îl toropea din ce în ce. Îi se închideau ochii de oboseală. Anchetarea martorilor se isprăvise. Anchetatorii erau acum ocupați cu redactarea definitivă a procesului verbal. Mitea se sculă de pe scaun și se duse să se întindă într-un colț, lângă perdea, pe un cufăr mare de-al jupânului, acoperit cu o scoarță, și cum puse capul jos și a dormi. Visă ceva curios, un vis ce n-avea niciun fel de legătură nici cu locul unde se afla, nici cu împrejurările. Se făcea că merge prin stepă undeva într-un ținut unde își făcuse pe vremuri serviciul și că un mujic mâna căruța cu 2 cai ce-l poartă peste câmpul noroios. E frig, pare să fie un început de noiembrie și ninge cu fulgi mari ce se topesc de cum ating pământul. Mujicul îl duce ca vântul, fluturându-i brațele de zor. Are o barbă lungă și blondă și nu pare bătrân. Mai curând e un om între două vârste, așa ca de vreo 50 de ani, îmbrăcat cu un suman cenușiu. În apropiere se zărește un sat cu niște izbe negre. O parte din case au fost mistuite de foc, n-au mai rămas decât grinzile pe jumătate arse. La marginea satului stau înșiruite în drum o mulțime de femei slabe, cogârjite cu niște chipuri pământii.
Una din capătul șirului, o nevastă înaltă, osoasă, ca de vreo 40 de ani, deși poate că în realitate nu are mai mult de 20, prelungă la față și scofâlcită, ține la piept un copilaș care plânge, dar sânii ei probabil sunt atât de secătuiți încât nu mai au nicio picătură de lapte. Și pruncul plânge într-una și își întinde brațele goale cu pumnișorii învinețiți de frig. De ce plânge? De ce?" întrebă Mitea trecând în goană prin fața năpăstuitelor. Copchilașul," răspunde chirigiul, scâncește bietul copchilaș. Și Mitea e mirat să-l audă spunând pruncului așa, ca la țară, dar îi place că i-a spus așa. Copchilașul sună parcă mai duios. Dar de ce plânge? Stăruie el în neștire. De ce are mânuțele goale? Pentru ce nu-l înfofolesc? E rebegit bietul copchil, până și hăinuțele de pe el au înghețat. Păi cum dară să-i mai țină de cald? Dar de ce? De ce? O ține una și bună Mitea de parcă ar fi bătut în cap. Vai de zilele lor amărâte, sunt săraci lipiți, le-au ars casele, n-au o bucată de pâine, focul a pustit tot, de-au ajuns acu să cerșească. Mitea tot nu pricepe. Nu, răspundem la ce te întreb. De ce stau așa în mijlocul drumului mamele astea năpăstuite de foc? De ce au rămas săraci lipiți pământului bieții oameni? De ce e copchilul flămând și cât vezi cu ochii stepa-i pustie? De ce nu se îmbrățișează cu toții și nu se sărută? De ce nu cântă ceva vesel cu toții? De ce au chipurile negre de mizerie? De ce nu-i dau de mâncare sărmanului copchilaș? Își dă seama că e absurd să pună asemenea întrebări și n-are niciun rost să le pună, dar nu poate să facă altfel și știe totuși că întrebările lui sunt pe deplin îndreptățite. O înduioșare pe care n-a mai încercat-o până atunci îi biruie inima, de parcă îi vine să plângă și ar vrea să facă ceva pentru ca micuțul să nu mai scâncească, să zvânte lacrimile mamei care s-a uscat toată și s-a înnegrit la față de atâta suferință, să nu mai existe de aici încolo nici strop de lacrimă pe lume și asta chiar acum, pe loc, imediat, fără să mai stea o clipă pe gânduri, cu toată râvna de care poate fi în stare un Karamazov. Vin și eu cu tine de acum înainte, n-am să te mai părăsesc niciodată, toată viața am să fiu alături de tine, o aude pe Grușenca spunându-i pătimașă la ureche vorbe dragi. Inima îi se aprinde încinsă de o văpaie și o lumină vie îl soarbe, chemându-l în depărtare. Ar dori acum să trăiască mult de tot, să meargă pe un drum bun, tot înainte, spre lumina care îl cheamă împietoare, să plece cât mai repede de acolo chiar acum. Ce? Unde? Strigă Mitea, deschizând ochii și ridicându-se în capul oaselor pe cufăr, ca și când s-ar fi trezit dintr-un leșin. Zâmbea înseninat. În fața lui stătea Nicolae Parfenovici, care îl invita să asculte citirea procesului verbal pentru a-l iscăli. Abia atunci Mitea își dădu seama că dormise o oră, dacă nu și mai mult. Nu era atent la ceea ce îi spunea Nicolae Parfenovici. Nu putea să înțeleagă ce era cu perna pe care o găsise sub căpătâi, când știa bine că nu fusese acolo atunci când se întisese frânt de oboseală pe cufăr. Cine mi-a pus perna sub cap? Ce inimă bună s-a îndurat de mine!" exclamă el într-un elan de recunoștință cu un tremur în glas, ca și când ar fi fost vorba de cine știe ce dar neprețuit. Inima cea milostivă, care își păstră până la urmă anonimatul, putea fi unul dintre martori, dacă nu cumva chiar grefierul adus de Nicolae Parfenovici rugase pe cineva să-i pună perna sub cap. Mitea însă era atât de impresionat încât îi dădură lacrimile. Se apropia apoi de masă și declară că e gata să semneze orice. Am visat ceva atât de frumos, domnilor, rosti el cu o voce ciudată, transfigurat, cu fața luminată parcă de fericire.